Deci pruna stă în lei. Anul 2012 stă în lei. Da, 2012. Curcuduș. 2012, primăvara, Schema de plantare cât e? schemă de plantare 5x3. Uitați băieți, în primul rând și Victor s-a zgârșit la șefuri. Anul trecut Nicu. Nu, el anul trecut o mai tăiet, o scurtat, dar nu e încărcat puternic și iată, ramburile ele sunt bune, dar ele și scădească normal. Ne uităm din partea de sus, Înjumătățit. da, jumătățit, din partea de jos, care observăm, iată, am luat, am făcut un șef, vin în coase, aici e lung, aici e foarte bun, aici e, iată, îl dau la șef, aici e foarte bun lucrat, aici nici nu-l ating, iată, poate aici ea să-l jumătățesc, aici mă unde o plec. La crenguță. Crenguța asta ori las mai slabă și într-un final, iată, ea are loc, nu e nicio problemă, asta e foarte bună, undeva aici eu trebuie să o opresc ca să aduc și partea asta să mai fac un șef. Adică voi trebuie să ceacă-la în felul ăsta. Data creangă să... Amuia, o luați aici ea care mai vine înăuntru, mă duci încet, aici e foarte mult, așa la băieților, ea că asta nici nu trebuiește, trebuie dată jos și undeva, ea că ne uităm. Vedeți, aici e bun, asta e, eu pot să o trec încolo și așa am să o jumătățesc. Partea asta mă uit și n-am aici. Am un șef, așa, vine încă una, deasupra la alta. Deci să vedem încoace și este ea, lim mai normez și gata. Adică asta, în felul ăsta ea, noi, și asta iarăși e lungă. Da, noi tot anul ăsta să jumătățim toate crenguțele este de 2 Și undeva ea fie și ea, poate ea că la așa ea, încă li mai, ea că asta e bună, dar nu trebuie. El dacă era un șep aici, așa e în centru. Anul ăsta era mai bun, corect, zici. Aici am zis ce. Așa e bun, e bun așa. Aici ea, iată-l, vedeți, e am loc liber, deci duce departe și lasă-o să intensiv și creșterea în partea și. Iată-l, aici este de jos, îi dăm așa, îi mai înnoim, aici e foarte bun, dar o scurtăm, aici ai mai făcut un șep și iată-l, dintre este ea. Nu, și iată o parte asta e foarte bună, anul ăsta am creștere acolo, una dintre ele pot să dea este jos, este și e bună, la anul undeva încă mai jos. Ori la anul încă, ați înțeles? Pentru că nu vreau anul ăsta că este cât de cât în partea superioară. Aici ea, aveți, aici vine în partea aceea, poate trecut aici, eu dăm o mare creștere. Aici salteară și unde? La prima ramă. Acum și în partea aceea, și este ea. Să o luăm de jos. Aici e puternic și aici așa e. Uitați! Este. Nu ne voi lua. Asta e, că am zis că aici e. Primul, de desul pomenic, fără că dați la mână. Scuzați. Sunt la mână dacă nu. E de păi țeava. Amuia, asta e bună și o pregătesc pentru și aici e foarte bună, iată-l. Asta putem să o lăsăm, dar este și elaltă. De mai bine să-i dau și o scot aici, îi fac șef și îi dau voie la asta să rodească și să aduc încoace și mine. Este, care mai viața este ea, e mai ridicat, așa e bună. Partea asta e iarăși, așa e foarte bună, aici e tare jistocă, anul ăsta undeva oprește aici și la anul unde să fie. Da, zi aici. Asta e aici, aici la noi am mers, pe dânsa și partea superioară, eu aș scoate o pșie acolo ea. Furculița din cap. Furculița din capăt și asta aici, aș scoate, aș face un șepian, un băiețel care te spune. Gecuiensul de ori. La cine mai nu trebuie să Andrei Piscare. Mai sus. mai sus. Poate Așa acolo, e bun și așa. Numai Hai să treba fie la aproape Isa, ramă. nu fie aici. Nu, hai să fii în mijloc. Ce? E bună așa? E bună. Da, e bun, e bun. Ce? Așa la fel lângă ramă.
Mai scutează loleaca în rujă, șeful de ala. Aici está? Așa, da. Nu e așa de Așa? principial. Nu vă jucați acolo să crească de acolo din șot ce ăla spuneați creșterea anuală. Nu Dar vă cu nu te spuneți. juca și pierde timp cu mâinile sus acolo. Așa e nu cel mai Sus, mai principial. sus, ha. Făi șef, făi șef. făcut așa, ori Făi ce șef, am făi făcut, șef. asta e- Gata, mai lung. Ce să vă și faceți la... El e încărcat, dar e bun. E normal. Este ruiți faci șeful. Că anul trecut, mă rog, un merit sub un an fără umiditate, au fost făcut ceva, care s-au văzut, dar n-are creștere. Da, trebuie făcut mai mari tăieri de înnoit. Iată, la acolo, ea trebuie de Victorie. La cealaltă ea trebuiește Da. macuștele cele două tăiat la lemn cel gros ca să intensiv și în partea de jos. Amândouă trebuie. Amândouă cele gros odată. Aia asta. Aici el, aia stia acolo, aia trebuie două. Vezi că care e dureros, că și e bună. Dar nevoia să o treci, la una care încărcătura aici, are mai jos și știu ani de zile. Da, o treci acolo. Noi le pregătim, la multe am avut pregătite așa, ea, că să venim la... Șef, el este, asta e de ce vârstă, ce e de ce vârstă. Una dintre astea mă trebuie, asta dacă e interior. Păi un șef. Și lasă-o și asta. Nu, la ce e trebuie. Ori și tăituri